Cu regret vă spun că mi-aș fi dorit, mai ales din partea fostului președinte al Consiliului Județean Suceava, să fi existat o relație mai bună. Din păcate, de la bun început, domnia sa nu a participat nici măcar la acel schimb de ștafetă atunci când s-a produs schimbarea oficială. Lucrul ăsta l-am resimțit pentru că foarte multe din proiecte, din lucrurile mai puțin știute, le-am descoperit în timp. A trebuit să facem săpături în interior, să vedem cum stau lucrurile și chiar regret faptul că n-am avut parte din un astfel de tratament, dar evident așteptăm și în viitor și invit pe această cale la un dialog civilizat și să discutăm despre ceea ce ne preocupă la nivel de județ, pentru că nevoie există, soluții pot să vină din punctul meu de vedere de la toți, nu doar de la cei care fac parte din arcul puterii și încurajez pe această cale o participare mai deschisă, dacă vreți, în actul administrativ județean.